Astăzi am venit să mâncăm la hotelul de gheață și suntem aici la restaurant, un pic cam frig într-adevăr, dar avem echipamentul necesar pentru această zi minunată. Stați cu noi să vedeți ce urmează, dacă nu ne îmbătăm azi. Hai! Uitați pe părinții mei cum iau două șaturi. Șaturi de ce? De gheață. Gheață. De pahare de gheață, dar șaturi de gheață. Totul de gheață. Eu adun cubuli de gheață. Uitați-l pe tata meu cum sparge paharul. Fii atent că așa se face aici, să bea din paharul de gheață, deja m-am amețit din două pahare. Ridică mai sus telefonul. Să bea din paharul de gheață și pe aia trebuie spart. Da?